Bine ați venit sau revenit pe canalul meu! Sunt Mirela Roșioru, profesor de istorie și realizez filme didactice pe baza unor principii metodice verificate. Astăzi vă vorbesc despre cele 7 minuni ale lumii antice, o listă de construcții remarcabile din perioada clasică, exclusiv din lumea elenistică, admirate pentru măreția și măestria lor arhitecturală. Această listă a fost redactată de poetul grec Antipater din Sidon, care a trăit între secolele 2-1 înainte de Hristos și a făcut într-un poem un top 7 cu cele mai frumoase locuri pe care le-ar fi vizitat sau despre care a auzit vorbindu-se cu admirație. Așadar, și în antichitate oamenilor le plăcea să călătorească și să lase review-uri despre locurile pe care le-au vizitat, exact ca astăzi. Evident că această listă este una profund subiectivă, rămânând în afara topului alte construcții impresionante din afara lumii elenistice, de exemplu, Marele Zid Chinezesc. Iată care sunt cele 7 minuni ale lumii antice. Marea piramidă din Gizeh, în Egipt. Piramida lui Cheops sau Marea piramidă este singura dintre minunile lumii antice care s-a păstrat până astăzi. Inițial, a avut o înălțime de 149 de metri, dar, în urma deteriorării, a rămas doar cu 138 de metri. Se pare că vârful piramidei, numit Piramidion, era aurit și strălucea puternic în soare. A fost cea mai înaltă construcție din lume timp de aproape 4 milenii. Grădinile suspendate ale Semiramidei. Din anticul Babilon nu s-au păstrat până astăzi și nu se cunoaște cu exactitate cine le-a construit cu adevărat. Unii îi le atribuie lui Nabucodonosor al II-lea, care le-ar fi ridicat pentru una dintre soțiile sale, Amitis. Alții susțin că Ninus, întemeitorul legendar al orașului Ninive, le-ar fi construit pentru soția sa Semiramida. Cert este că în zilele noastre le mai numim și grădinile suspendate ale Semiramidei. După informațiile istoricului Diodor din Sicilia, uriașele grădini se ridicau în 4 terase cu arbori din mai multe specii, unii dintre ei înalți de 24 de metri, udați cu ajutorul unui sistem de pompe. Nu există dovezi arheologice certe ale existenței acestor grădini, ceea ce le face un mister. Statuia lui Zeus din Olimpia a fost o statuie monumentală de aproximativ 12 metri înălțime, realizată de sculptorul Fidias. Ca materiale a folosit fildeș și aur, iar pentru adăpostirea ei s-a construit un templu. Statuia nu s-a păstrat până astăzi, fiind distrusă într-un incendiu. Templul zeiței Artemis din Efes a fost un templu magnific, dedicat zeiței Artemis, construit și reconstruit de mai multe ori, cunoscut pentru dimensiunea și splendoarea sa. Se pare că a avut 51 de metri lățime și 105 metri lungime, cu 127 de coloane de 18 metri înălțime care susțineau acoperișul. În interiorul templului se afla o statuie a zeiței Artemis, înaltă de 2 metri, care era acoperită cu aur și argint. A fost considerat unul dintre cele mai frumoase temple din lume. Astăzi se mai pot vedea câteva dintre ruinele acestuia în Turcia, în provincia Izmir, localitatea Efes sau Selçuk. Mauzoleul din Halicarnas a fost un monument funerar
construit în secolul IV înainte de Hristos, din ordinul reginei Artemiza, pentru soțul ei decedat Mausol, un satrap persan. Se pare că distrugerea lui s-a produs în secolul al XII-lea din cauza unui cutremur. Ruinele monumentului se găsesc astăzi în orașul Bodrum din Turcia. De la numele lui Mausol derivă astăzi mausoleu, un mormânt cu aspect și dimensiuni monumentale ridicat în memoria unor oameni iluștri sau a unor eroi. Dacă ați vizitat mausoleul de la Mărășești sau pe cel de la Mateiaș sau mormântul lui Napoleon, știți exact despre ce este vorba. Colosul din Rodos a fost o statuie de bronz înaltă de aproximativ 30 de metri, construită în secolul III înainte de Hristos pe insula Rodos din Grecia. Statuia, care îl reprezenta pe zeul grec al soarelui, Helios, străjuia intrarea în portul Rodos. La scurt timp după finalizare, statuia a fost distrusă în urma unui cutremur. Dar rămășițele statuii erau atât de impresionante că timp de 800 de ani oamenii călătoreau să le vadă. Farul din Alexandria a fost un turn înalt de aproximativ 100 de metri, construit pe insula Faros, de lângă orașul Port Alexandria, pentru a-i ghida pe navigatori. Materialul de construcție a fost marmura. Baza turnului era de formă pătrată, mijlocul acestuia era octogonal, iar vârful era rotund. De aici ieșeau în permanență flăcări care ghidau navele spre port. Construcția s-a menținut până la începutul secolului al XIV-lea, când a fost distrusă de un cutremur. Aceste minuni sunt mărturii ale ingeniozității, artei și dorinței omului de a crea monumente nemuritoare. Cu toate acestea, ele nu au coexistat decât relativ puțin timp. În descrierea filmului am pus lista acestor minuni și jocuri pentru telefon. La revedere și pe curând!